Salutare tuturor! Bine m-am regăsit în un nou clip, iar astăzi ne vom juca Shawarma Kiosk Anomaly, alături de duoul meu. Ei bine, din păcate nu veți auzi vocea, pentru că ambele facem același clip. Și să vă uitați și la ea pe canal și să nu uitați să dați și like și subscribe la ea. Văd că am pornit aici televizorul și așteptăm clienții. Până când vor veni acești clienți minunați. Ce s-a întâmplat? Deja? Adică abia a început clipul și deja am primit jumpscare și deja a crescut carnea asta. Doamne ferește, hai, eu vreau să fac rost de carne. Și mi-a dat jumpscare. Hai, am pus aici cărniță. Doamne, era să strănuși, dar n-au strântat. One shawarma, please. Not. Mai întâi vedem dacă ești normal. Fă că e normală. Startul la vaș. O lăsăm prima oară pe duo să facem duo-ul. Să facă shawarma. De ce zic într-una duo? Și noi mergem lângă femeie. La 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 la. Dacă se aud sunete ciudate la mine, îmi pare foarte nespus de rău. Dar ușile plouă afară. De ce zic uși? Plouă afară și da. Iar nu știu dacă va da contul ei de Roblox să vă juca și cu ea, dar o cheamă nu știu cum o cheamă, Just Alessia, mi se pare. Long Die nu pare normal la cum se exprimă. Hai că e normal. Fă shawarma, Alessia. Dacă nu știați, pe douul meu îl cheamă Alessia și o alint Ale. Și pe mine mă alintă Sari. Tocmai de-aia mi-am pus numele așa pe YouTube. Adică Forever Sari. Dacă vă întrebați de ce mi-am schimbat numele de canal, e bine, acela era super mega lung. Și poate mă ajuta și pe mine să fac 600 de abonați. Pentru că mai avem nevoie de 2 abonați și vom face 600 și nu uitați, la 600 de abonați voi face un party cu mulți youtuberi, așa ca mine, cu duo-ul meu, cu mulți youtuberi și vom vedea dacă se va face. Bă, e normală și asta și lasă-mă și pe mine. Vrea și soda. Așa. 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 Și cărniță. Așa.
De ce nu mergeam eu când eram mică pe shawarma, când abia învățasem să controlez? Mă, ce are ăsta, mă, n-are parolă? Închide-i, închide-i, e schelet. E schelete. Unde se duce, mă? Cât e ceasul? E... Cât e, mă, ceasul, că nu văd? 3 dimineața, cred. Mi se pare mie sau iarăși a crescut carnea asta? Asta e baba aia cu ochi. Aba nu e babă, de ce am avut senzația că e o babă? E normală. Și... Fă-i urma, fă-i urma, fă-i urma la fătuca asta ta. Pentru cei care nu știți jocul, trebuie să servim clienții normali. Dacă nu vrei să-i servim, trebuie să închidem ăsta geam. Nu trebuie să servim anomalii, gen clienți ca anomaliști. Și dacă îi servim, va crește carnea de acolo. Știți despre ce vorbesc? Când vine inspecția, trebuie să ne uităm încolo. Trebuie să ieșim afară, să nu murim. Închide ușa, închide geamul dacă nu vrei să servești costumărul, adică clientul. Și acum cum scap de asta? Hey, one shawarma and soda. Să vedem dacă ești normal, fratelo. E normal. Hai, fă-i shawarma. Da, e normal, scumpi. Ah. Acum înțeleg de ce ai închis geamul. Alright, I'm watching you. Dăm banii înapoi. Sunetul meu l-am dat încet să nu văd aud jumpscare. Și am uitat să vă spun că în episodul trecut, dacă țip, dați follow încet de tot. Să nu-l dați la maxim când vă uitați la videoclipurile mele. Pentru că, cum se zice? Pentru că are clonul. Are clonă în spate, închide, care clonă, are clonă, tu nu vezi. Doamne, ce-am crezut că e un om în spatele meu. Nu știu cum să-i zic. Se apropie. Vă dă jumpscare. Nu te servim. Mi-a dat și banii. Dacă vă uitați în dreapta sus, eu am atâția bani. Drept. Mă, Alexia, mă. De ce te uiți, mă, acolo?
Mi s-a făcut sete. Pe mine nu mă lasă să beau, dar clienții îi lași să bea, da? E? Like a pumpkin of time. E normal. Facem și urma. Ale? Cum e ăsta aici dacă acum un minut era aici? Nu s-a teleportat, că noi n-am deschis deloc ușa. Ce faci? Și ce stai în colțul ăsta, te-ai supărat? Startul lavaș. Hai că... Roll the shawarma. Și give the shawarma. S-a făcut 7. Alesia s-a făcut 7. Grillul nu e închis, să-l închidem și pe ăsta. E prima zi. Alesia, îi 7 ceasul. Vine următoarea zi. Uite-te la 6, 7, e întâi. Fată, nu te uita pe frigider. Trebuie să plecăm. Vino după mine. E treaba mea. Dar cum merg eu? Ale mi-o frică. Este 7 ceasul. Uite de aici. Voi vedeți acest scenar unde scrie Turn off the light, the grill and close the window, then go to bus stop. Dacă nu știți ce înseamnă, vă zic așa. Stingeți luminile și grillul și închideți și geamul și apoi plecați spre stația de autobuz. Oare ce se poate întâmpla? Bă, dar asta nu mai pleacă. Haide. Trebuie să stăm aici. Bravo. Ia uite, ziua 2, vezi? Haide, ăsta n-a plecat. Alesia. E ziua 2, fetița mea. Da, pentru că Alesia va sta afecat, trebuie să închid acest clip. Așa că, bye bye, ne vedem în următorul videoclip.